eram eu mititel, eu l-am cunoscut pe Vania, el am un vecinul meu. Nu eram vecin tu. Ce? Nu eram vecin tu. Aia vorbă și. Când eram eu mititel, eu l-am cunoscut pe Vania, el am un vecinul meu. Dar la 3 ani împliniți, băi, ne trimis la grădiniță, stai, Vania, merg și eu. Dar la 3 ani împliniți, băi, ne trimis la grădiniță, stai, Vania, merg și eu. Păi am crescut puțin mai mare, acum să mănânc țigara și m-am apucat să-ți beau. Băi, când o pețijării mari, noi mâncam țigări cu sare, plâng și Vania plâng și eu. Când o pețijării mari, noi mâncam țigări cu sare, plâng și Vania plâng și eu. Păi ne-a trimis în clasa 1-a, nu vă și nici nie, dar ne-am apucat să scriu. Când-i vorba de bătaie și stai Vania care să-i sare Vania sa și eu. Când-i vorba de bătaie și stai Vania care să-i sare Vania sa și eu. Păi clasa 1-a noi la fetitivă și la discotecă cheltuia noi câte un leu. Și nu negru de caldare ne lua de petișoare, bea și Vania beau și eu. Și nu negru de caldare ne lua de petișoare, bea și Vania beau și eu.